Acum câteva zile o poveste ne-a cutremurat. Se spune că în timpul procesului de la Nürnberg, Rudolf Hess ar fi declarat că întregul război mondial, ambele de fapt, ar fi fost orchestrate de forțe extraterestre. Nu e nicio înregistrare oficială, documentele sunt clasificate. Și atunci întreb, dacă e doar o nebunie, de ce trebuie ascunsă? Rudolf Hess, al doilea om în ierarhia nazistă după Hitler. Mistic, Mason, obsedat de astrologie, un om care nu apărea pe front, dar era mereu în umbra Führerului și care, pentru așa zisă misiune secretă de pace, zboară singur în Marea Britanie în plin război mondial. Nu cu orice avion, un Messerschmitt Bf-110, care oficial avea nevoie de 2 sau chiar 3 oameni la bord. El a zburat singur, sau poate nu era singur. Ajunge în Scoția într-un loc bizar de precis, aproape de moșia ducelui de Hamilton. Unele mărturii spun că a aterizat perfect pe un câmp, nu că s-a prăbușit. Alte versiuni, susținute de fotografii, arată epava avionului, ciuruită de gloanțe. Fermierul David McLean declară că l-a capturat pe Hess cu mâna lui. Dar ce face Winston Churchill? Nu-l omoară, nu-l interoghează public. Îl închide și tăcere. Reținut de Garda Națională locală și apoi transferat în custodia armatei, Hess a cerut să se întâlnească cu ducele, de la care spera să primească simpatie pentru eforturile sale de a ajunge la primul ministru Winston Churchill. Întâlnirea lor nu a dus la nimic. Hess a explicat mai târziu diversilor interogatori că scopul vizitei sale neanunțate era pur și simplu să caute pacea între Marea Britanie și Germania. Churchill a ridiculizat eforturile naive ale lui Hess ca fiind ale cuiva care nu avea toate facultățile mentale, iar Hitler, de asemenea, a emis o declarație spunând că Hess era tulburat mental și victima unor halucinații. Rămânând în detenție pe toată durata războiului, în mare parte la spitalul militar Maindif Court în Abergavenny, țara Galilor, Hess a devenit din ce în ce mai paranoid, crezând că agenții germani încercau să-l ucidă prin otrăvirea mâncării sale. La proces, Nürnberg, Hess este considerat ipohondru neurotic. Oficial, nu era capabil să înțeleagă acuzațiile. Și totuși, este condamnat pe viață. Dar pentru ce? El nu a participat la crimele de război din 1941 din 1945. Din momentul capturii sale era în închisoare, prima în turnul Londrei, fiind și ultimul prizonier închis vreodată acolo. Apoi la Spandau. Cum poate fi un om condamnat pentru crime pe care nu avea cum să le comită? Restul naziștilor închiși la Spandau au fost eliberați. Hess? Nu. Păziți zi și noapte de 4 forțe, americani, britanici, francezi și sovietici. Un om bătrân, izolat, fără contact cu lumea, dar cu o minte limpede, lucidă, ochi care păreau să nu îmbătrânească, niciun semn de demență, niciun semn de slăbiciune fizică. Părea altceva. Lunga sa încarcerare la Spandau ca prizonierul numărul 7, ultimii 2 deținuți de la Spandau, în afara lui Hess, au fost fostul ministru al înarmărilor din cel de-al treilea Reich, Albert Speer, și fostul lider al tineretului hitlerist, Baldur von Schirach. Aceștia au fost eliberați în 1966 și întrebările legate de moartea sa au intensificat teoriile conspirației. Dr. Hugh Thomas, care fusese medic la Spandau și îl examinase personal pe Hess îndeaproape cu mai multe ocazii în 1973, are o explicație explozivă. Prizonierul numărul 7 de la Spandau era de fapt un înlocuitor pentru adevăratul Hess. În 1987, la 93 de ani, Rudolf Hess este declarat mort, sinucidere cu un cablu electric, într-o închisoare păzită non-stop. Straniu, nu? Fiul său, Wolf, primește un sicriu sigilat. Nu are voie să-l deschidă. Necropsii multiple, concluzii contradictorii, creierul dispărut. La fel cum a fost și în cazul lui Adolf Hitler. Timp de 40 de ani a fost păzit ca un secret de stat. Un om considerat nebun, dar tratat ca un pericol major. Poate pentru că știa ceva ce nu trebuia spus. Sau pentru că nu era doar un om. Fiul său susține că a fost ucis pentru a nu vorbi. Hess anunțase cu puțin timp înainte că se simte din ce în ce mai bine. Ce rost a avut să fie ținut închis atâția ani un fost oficial nazist, chiar și după ce voci ale opiniei publice internaționale au cerut pe față eliberarea lui pe motiv de vârstă înaintată? Dar în fine, să acceptăm că este posibil. Să acceptăm ideea că lui Hess i s-a făcut chef de sinucidere.
Dar și sinuciderea și tot ce a secundat-o este șocantă în momentul în care este analizată în amănunt. Cadavrul nu a fost înmânat imediat familiei. De ce? Urma un proces de reîntinerire. Te-ai gândit vreodată că Hess nu a murit, că trupul din sicriu nu era al lui, că el a fost extras din celulă într-o operațiune secretă? Sau mai grav, că Rudolf Hess nu a fost niciodată doar un om? Ce alte explicații am avea pentru tratamentul unic, pentru anomaliile medicale, pentru lipsa creierului, pentru modul în care autoritățile au șters totul? Poate că moartea lui Hess nu e un final, ci doar un început.